Bine am găsit la un episod. Astăzi o să vorbim despre o temă care a cam stat în capul meu pentru mult timp și pe parcursul verii acesteia m-am gândit că poate noi, mi-am și notat pe telefon de altfel ca să putem să discutăm despre această paradigmă pe care am avut-o, că noi ne petrecem prea mult timp încercând să ne descoperim pe noi, să ne descoperim, uite, de exemplu, ce vrem să facem în viață, pentru că pentru mine, personal, asta a fost o mare dezbatere, pentru că mereu am vrut să fac, și încă vreau să fac chestii mari, mărețe, mereu vreau să fac chestii multe, dar m-am gândit că nu mereu trebuie să ai totul descoperit. Poate uneori e bine să și lași puțin loc pentru mister, pentru a fi ghidat de viață și de ce se întâmplă în jurul tău. Și sincer vă spun că chestia asta m-a făcut să mă gândesc foarte mult despre budism. Chiar dacă acum sunt în Thailanda, o țară budistă, m-am tot documentat și am tot căutat mai multe materiale să mă informez și această filozofie, că budismul pentru mine este o filozofie, m-a învățat că trebuie să fii în pace cu gândurile tale și să accepti că nu mereu tot ce se întâmplă în viață se va roti în jurul tău, să spun. Mi-a venit în engleză noțiunea asta, dar așa. Și încă o temă pe care vreau să o străbat aici în clipul ăsta, pe care de altfel mi-am notat-o din nou, este că uneori trebuie să accepti schimbarea și să accepti că viața se schimbă și tu ești în mijlocul. De fapt, dacă o luăm tehnic, viața este o lungă întâmplare de evenimente și totul se schimbă absolut mereu. Niciodată nu poți să fii sigur că ai stabilitate și asta conferă un gând destul de pe mine m-a liberat chestia asta, să mă gândesc că mereu în viață nu o să fii stabil. Pentru că când te gândești la chestia asta, nu mai stai să te gândești mereu, uite, hai să mă duc la facultate sau așa, să iau un job și să-mi trăiesc viața pur și simplu, să trăiesc și să fiu stabil. Dar nu cred că asta e mereu cea mai bună variantă și nu cred că e varianta de a fi fericit. Fericit cu tine însuți, fericit că ești împlinit cu tot ce ai realizat. Pentru că nu mereu realizările academice sau din punctul de carieră vor fi cele mai importante. Poate că o realizare de-a ta este, nu știu, să călătorești. Asta personal pentru mine este o realizare foarte mare, să pot călători, să văd lumea, să descoper alte culturi și da, mi se pare că trebuie să acceptăm că viața este pur și simplu o întâmplare și că totul mereu se va schimba. A treia temă pe care vreau să o străbat în acest clip, scuzați-mă că vorbesc așa, încerc să vorbesc mai tare să se audă, este că după ce scoatem tot ce am realizat, adică, nu știu, personal, la vârsta mea, cred că am realizat destul de multe chestii, am făcut destul de multe chestii, dar dacă scot tot ce am realizat și voi puteți să faceți la fel, să scoateți tot ce ați realizat, fie că sunt, nu știu, diplome, realizări academice sau așa, gândiți-vă cine sunteți fără toate alea, fără personalitatea voastră și gândiți-vă că niciodată nu trebuie să demonstrați nimănui nimic. Voi tot ce trebuie să faceți este să fiți la pace cu voi și să fiți la pace cu ideea asta, că totul se schimbă. Da, este astăzi, apropo, n-am făcut un intro așa bun,
m-am gândit să fac acest clip pentru că n-am mai postat de mult și să ne gândim puțin așa la viață. Următoarea temă pe care voiam despre care să vorbim este că mulți dintre noi nu trăim în prezent. Mulți dintre noi trăim în trecut sau trăim în viitor, cu griji, cu apăsări și nu cred că este bine, pentru că uneori suntem atât de ocupați încât uităm să trăim prezentul și prezentul trece. Oricât am vrea noi să credem că nu trece și că avem o viață lungă, până la urmă viața asta are și ea un număr de zile, fie că ne place sau nu ne place. Și trebuie pentru mine personal, cred că trebuie să trăiesc în prezent. Să nu mai trăiesc în viitor cu griji sau în trecut cu nostalgie. Și ultima notă pe care voiam să o spun înainte să termin acest clip destul de scurt, puțin așa insight, este că putem controla cum alegem să trăim momentul pe care îl avem acum. Și asta voiam să vă spun. Putem controla momentul. Stați că m-am cam încurcat. Putem controla cum alegem să trăim momentul pe care îl avem acum. Deci asta cred că e nota cu care vreau să termin acest clip. Și nu știu, clar este că voi mai reveni cu niște clipuri de tipul ăsta din mai multe locuri. Acum sunt într-un loc destul de crowded, să zic. Sunt la stradă. Și vă mulțumesc că ați vizionat acest clip. Vă mulțumesc că ați putut să petreceți câteva minute cu mine ca să ne putem gândi. Și vreau să vă mai transmit că sunt bine, sunt ok. Și vă mulțumesc pentru vizionare. Ne auzim!